Johnny! Tu mai lipseai, mă, lasă-mă! Asta nu-i undița lui Bobiță, mă! E undița lui Bobiță, ce-ai, mă? Nu, mă, undița lui Bobiță, e cu știu! E undița lui Bobiță, mă, da, dar lasă că o pun înapoi până să observă ăla, n-are nicio treabă. Și ce faci, mă, dai la pește, a? Nu, mă, nu. Da, ce faci? Vreau să văd câteodată încă e balta asta. De ce să vezi câteodată încă? Dau la pește, nebunule, da! Și de ce dai, mă, la pește? De ce dau? De, cu, că așa-mi place mie, mă, știi? Uite, stau așa cu bățul în baltă, mă mai uit la copa aceea, mă bate vântul, mă o muscă. Se foame este? Iată că dacă se foame s-a făcut merile alea lui Brânzoi. Mama, știi cât de mare este, știi, portocale, bă, atâta e. Da, mă, să fac cum ar veni să mă strică la stomac cu mere de-alea acre. Bă, dar eu așa să fac ție, mă, că vrei să te relaxezi. Vii și te păi să-i ai cea la cap ca țântarul după ce stingi lumina. Ce să te relaxezi, mă, că pe locul ăsta nici nu prins pește, nu e pește aceea. Nu e pește, am eu combinația mea, nebunule. Nu, combinația ta nu era, mă, să mergem amândoi să facem combinația aia cu vârtul de la Tridu? Nu, mai că a picat. De ce, mă? Că prostul ăla a vândut artificii, dar a expirat de la polițiști. Da. Ma. Și eu ce fac, mă, acum chiar zi lobiță, că mă duc la Slobozia să fac analizele, că eu aveam treabă, ce fac până de seara acum? Te plimb, mă, te plimb și aici, du-te de aici, că sperii peștele, nu mai, hai. Da, dacă tu când arunci cu pietre în apă, nu sperii peștele, nu? Ia, când arunc... Ce ai, mă, n-ai zis că nu era pește aici? Pii? E, păi, am eu tehnica mea, nebunul, iau. Ce? Arunc cu pietre așa, expertule, îi momesc. Îi momești cu pietre, mă, pe la ramă, cu râmă, mă, hai, mă, râmă. Ia, am râmă, mă, e înalt pește aici, nebună, ca da pește ăștia, cum să știe că e râmă acolo, dacă nu vede mișcare? Așa eu arunc cu pietricele din astea, înțelegi? E, vede mișcare, înțelegi, vine să vede ce e și vede râmă, hop, râma, înțelegi, bine, gândește-te. Dacă e să cadă o bombă lângă tine aici, nu te uiți tu să vezi ce se întâmplă, stai aici ca prostul nemișcat. Ai dreptate, gata, nu, ești expert, ce ai, mă, ia, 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 hai, mă, că trage, mă, ce uite, mă, mă, e mare rău, doctor, mama, stai, da, stai, mă, ajută, mă, ne, când voi, când n-ai da, acuit, stai, mă, da, da, e mare rău, hai, tate, hai, nu, mă, scoat la ea, mă, mă, e tata lor, mă, e tata lor, e mare de tot, mă, mă, ce stă, mă, asta e cealaltă din aia de sală, bă. Ce sală, bă? Doar o sală din aia de face aia antrenamente. Deci în asta s-ar putea să fie haine din aia de la antrenament. Doar aia pe îngoase tare de tot de firmă. Uite-n coară, te sfo! Ce-i asta? Țigări! Mamă! Asta-i țigări, bă! Cum trebuie țigări, mă? E țigări, bă, așa arată cartușile de țigări, bă. E dreptunghi, așa. Ia, te sfo unul. Ce vorbești, mă? Te sfo tu, mă. Păi de ce nu te... Și dacă e, mă, vreo bombă, mă? Ia, dacă e vreo... Mai zi, mă, că e țigări. Bine, și dacă nu e țigări, ce e bombă? Bine, prostă, fii atât că le desfac eu, dar tot ce e aici e al meu, dar să n-avem discuții. Stai așa, nu desfă, nu desfă, să mă duci cel mai încolo. Păi dacă mă bubuie. Bine, și bubuie deja, prostule, ia, uite-l, mă. Ce-n făină asta, mă? E făină. Ce trebuie fac eu cu asta, mă? Mâine, mă. Fac pâine, aia era, o arunc. Nu, mă, stai, mă, nu arunca, mă, tu știi că s-a făcut kilo de făină, mă? Mamă, deci fii atent, gen. Că s-a făcut, mă? S-a făcut mult, mă, fii atent, că dacă o luăm și o vinde la jumătate preț, mama, aici e vreo 30 de kile, da? Deci ne încărcăm de bani, Gianni, o grămadă de bani facem. Nu tu ești prost degeaba, că s-o vinde, mă? Da, bravo, toți proștii cumpără făină acum, mă, că e rămas cu mintea de la pandemie, știi că cumpăra toți făină și hârtie igienică. Eu și acum mai hârtie igienică, știi, dar noi mai folosim și de șervețele, că a luat-o albă, nu de-aia roz. Așa facem, o vindem. Fii atent. Ia, ia aici. Deci până de seară... Ia uite că asta s-a... Ia uite și s-a vărsat. N-are. Pune așa. Las-o așa, las-o așa, că e un gol. Pune așa. Hai, mă. Hai. Hai, tu, cap. Băi, tu-ți dai seama, ăsta e primul transport, nebunule. Băi, mai pescuit de 2-3 ori, deci într-o săptămână suntem milionari. În euro. Ba, în euro, nebunule. Hai de capul meu. Ca ce faceți, mă, ce uite aici? Ia zi-mă ce avem. Ce? Asta, mă, ce... Go, gazoane, deci fii atent, tu ți-e place făina, mă? Ai ce să faci cu ea? Păi cum, nu fac pâine, fac clătite, fac cu zona aici. Bine, nevastă-mea, nu eu, că eu scam. Da, bravo, ia, pe tu vezi ce avem noi aici? A? A? Făină moldovenească, 5-0-uri! 5-0-uri, tu dai seama ce înseamnă asta?
Ia uite-l, mă, sărac, n-am mai văzut făină de asta în viața lui, mă. Și asta știi cum e făina asta? Deci asta o trebuie decât așa să pui puțin rău de tot. Și a făcut într-un foc patru pâini, înțelegi? Deci ai într-o lingură de asta faci 20, 30, 40, 50 de clătite de alea de... Și la cuptor ăsta, cum zice, la cuptor, când faci de ăsta, cum zice, cozonac, ai suflat un pic în cuptor, că... și ai zis să-ți scoți repede, că s-o umflă și mai pot să-ți te-ai bătut soarele în cap, a zgâriat acolo 5 zero în bucarioca și vrei să te crezi că are 5 zero. Păi poate n-are niciun zero, bă, poate e pe minus. Asta! Ești nebun la cap, tu știi de unde am eu asta, bă, băiatule, fai de capul tău. Ia uite-l, Dorel, ce dragă-i cu tine, mă? De unde am eu, de la... Nu de acolo, cu... O am, zic ție așa, ca să nu zici că te iau de fraier, da? Deci fii atent. Asta o am, dar nu mai zici la nimeni. Că dacă mai zici și la alții, mă bagi în alte belele. Zic așa, că ești fratele meu. Cine, mă? Și fratele meu ești, mă? Ești fratele meu, ești fratele nostru. Da, nu ești fratele nostru. Deci asta e marfă de contrabandă, mă, din Grecia. Deci atenție, mare atenție, din Grecia adusă frumos în Moldova, trecută în Dunărea de niște tovarăși, niște verișorii lui Vărmiu, înțelegi, de la Dridu. Bă, ia lasă-mă, mă, lasă-mă în pace cu asta, hai, tu ia alții. Stai, mă, cazoane, stai, mă, că te iau altfel, o, nebun, unde fugi așa? Deci fii atent, 3 lei, da? 3 lei ți-o dau aproape gratis, ești de pula cam. Nu vreau, mă, 5 lei și iau 2. Gata, mă! Stai, mă, gata, mă, gata, sar, tu te bași tu aici, stai ușor așa, deci fii atent, fără 4 lei nu pleacă de pe masă. Bine, mă, cum zici tu, 4 lei? Atent, atent, ia, atent, a plecat. Elegant? Ce bucare vrei tu? Care-ți place, care-ți face cu ochiul? Ai văzut, mă, nebunule, cum se face business-ul? Așa se face business. Da, mă, dacă m-a zis eu, era mai bine. Aulo, aulo, mă omor. Mă omor, Dorele, mă omor. Gat! Capul meu. 80, 79, 80, cât am zis? Am zis, bă, dracu să te ia cu norocul tău, gazoare, că numai tu mă mai lipseai acum. Ce, bă, ce, bă, ce ți-am făcut, bă, ce te-ai dat un foi așa la mine? Ți-am număram dat, și eu asta aici, am mai văzut că număr, că-i pleca boul ăla de Doresc să-și facă analize la stopuzia și m-a lăsat cu navetele astea. Și sunt de două ori aici și am vrut să le număr să văd dacă e toate. Ce analize, mă? Ce-și face la stopuzia? Analize. Se duce la stopuzia și facă analize, că el crede că dacă își face analizele, îi dă ea ceva să-l facă bine. Dacă ești născut prost, prost rămâi toată viața ta, n-are ce să mai facă. Nu și-a făcut nicio analiză, spun eu. Ia, dar de unde știi tu că nu și-a făcut analiză? Hai, nu știu, eu tot mers după aici. Bă, îmi dai și mie o bere sau stau ca papagalul aici? Dar de unde știi tu, mă, că nu și-a făcut analize? M-am văzut eu cu el, era cu Gianni vindea făină. Mai două. Cu Gianni vindea făină? Da. Uite, am luat și eu două pachete cu 4 lei. E de 5 zerouri, zice că e de contrabandă moldovenească. E ce trebuie. Făină moldovenească? Cu 5 zerouri, zice că dacă prestare așa pe cozonac, când îl faci, se face că bom. Ma. Și ei de-astea vindea la șosea? 4 lei, da, am două. Bă, da, prost sunt, bă, băiat. Dă-mi unde pleci, bă. Bă, fii atent, dacă bagi la vetele alea înăuntru, berea ți-o dau din partea mea cum ar veni. Și fii atent, gazoane, uite la mine. Scapă de asta, că asta nu-i făină. Pe aia, patru. Bă, uite-n coada la mine, scapă de ea. Pe ea. Ce dracu, mă, că m-a plătit și m-a pus la muncă, mă. Am dat 4 lei, mă, unde dracu. Ia zi, mama, îți dau niște făină de-asta moldovenească? Are 5 zerouri, 5, ia, 2 la 7 lei. Dai, le dai cu 7 lei, dar nu ia nimic. Bă, dar tu mă ajuți sau nu mă ajuți, mă? De ce ești cu mine combinația asta? Ce vrei, mă, să fac? A, să mă ajuți, mă! Bă, ce dracu faceți, bă, malahiștilor aici, pe căldura asta? Bă, tu n-ai treabă, mă, la cârciu, n-ai de făcut curat. Ce cauți tu cu prostul ăsta aici, mă, la ce vreau dacă am pierdut microbul? Ai pierdut, bă, dracu, stai, ai pierdut mintea aia că n-ai avut-o în cap. Treci, dracu, și fă treaba, cu nu mai sta cu prostul ăsta aici. Dar tu te bat aici că ne sperii clienții, nebunule. Că sperii clienții? Da. Ce clienți ai tu, mă, ce vinzi tu aici ce ca să ai clienți? Făină, mă, na! Făină în capul la prost al vostru. Bă, asta e drogul, bă, vine dracu Robi și vă prinde aici. De o să vă fundați pușcăria, de o să spălați veciule pe la jirava cu periuța de dinți. Tu, nu tu, că tu n-ai. Ce drog? Ce droguri, mă, nebună, te-ai uitat la prea multe filme de alea cu Van Damme, cu mafios, pac, pac, să pușc ea pe acolo. Ce droguri ești, nebună, la cap? Unde, mă, pararamă să fiți cu 3 lei un kil de droguri, mă? Bă, asta le-a găsit Gianni, mă, în lac, am văzut că le-a pescuit. Le-a găsit în lac, le-a pescuit. Păi și cum a crescut, mă, ele în lac, mă? Ce-a făcut, mă? Le-a fătat caraș și le-a depus tiuca. Tu nu vezi, mă, că n-ai minte deloc. E trocuri, mă, le-a aruncat interlopii aia, că am văzut la televizor. I-a urmărit aia mascații cu elicoptere, cu nuce și a scăpat de ele. Ați avut voi noroc, ați dat pe șmeile. Ești invidios, bă, te roade invidia, mă, de asta faci. Asta vrea să ne bage pe țărată, că a văzut că ne merge bine, mă. Da, mă. Asta e, te roade invidia, bă, tu te bă acasă. Bă, scăpați de ele, dați-le foc, scăpați de ele, că o să ajungeți la pușcărie. Treaba voastră, Dorelei, fii atent.
O să vă dea nume de fete. Treaba voastră. O să vedeți. Ia, hai noroc. Ce faceți, mă? Nicule, nu vrei niște făină din asta moldovenească? Are 5-0. Bă, ce să fac, mă, cu făina? Ați nebunit la cap? Băi, Bobiță, mai deschizi-mă la cârciumă, că mi-e sete, vreau să beau o bere. Nu mai pot, bă. Bă, 3 ore în ambuteiaj, la Lecliu am stat, mă. De ce, mai prins barieră? Nu mă duc de bariera, avem poliția, l-a căutat în mașină, de niște droguri, ne-a descris așa ceva despre o geantă de-asta neagră în care cărau aia vreo 20 de pachete și s-a pierdut una cu fermoar. Uite așa ca asta, mă, așa ne-a povestit aia. Ia. E bă, dracu, stăia, dați-le foc că vine poliția peste voi. Hai, mă, să stau o bere, să stăi aici, așa, eu ți-am zis că sunt droguri prostul. Când ai zis, mă, paiara, mă, că ai schimb făină din aia, mă, ia, mă, bag. Bag-le-mă o dată, mă, ca să nu mai pui ribanol, știi? Fii atent la mine că ți-am făcut curățenie aici, în cârciumă, dar am pus toate la linie, da? Pe culori de sticle, pe grade, tătărie, de sus în jos, să nu mai găsesc balamul cum a fost până acum, da? Ce dracu ai, Cazoane, ce ai pățit? Păi eu credeam că o să-l apuce damblalele, dar mai la bătrânețe, băi, Cazoane, ce ai? Ce cea mai frumoasă zi din viața mea, Bobiță? Ia... Îmi vine să pup pe toată lumea, mă, să băz, mă, toată așa de dragoste, te întreb atâta. Ce e viața fără dragoste, aud? Mă dai și pe mine o tură cu mașina, te rog eu frumos. Te rog eu foarte mult, puțin, doar mergem până la giratul de 6-7 ore, doar ce te rog, vreau să scot capul pe geam și să mă bată în plete, așa ca în Britanie, mă, să stau. Iar mă, pe ăsta și plimbă-l cu mașina puțin. Du-te, mă, și iar și plimbă-l, că ăsta nu mai doarme, după aia 3 zile, tu nu vezi cum e. Bă, da, așa, ce zi azi? Joi, mă! Bă, stau joi, că mă nebuniți! Joi, e joi, joi, de toată ziua e joi. Haide, capul meu! Stai, mă! You are divine.
चिढ़ गए मिलने से पहले अब ना कुछ रहा यादों के ही सहारे अब तो जी लूंगा मैं ख्वाब बनके कभी तो आ